Hei, salutare din Dallas! Noi am ajuns astăzi pe la prânz, ne-am odihnit puțin și acum am venit aici în Dealey Plaza, care este probabil cel mai celebru loc din oraș, unde a fost asasinat John F. Kennedy. Și în spatele meu, aici sus, se află clădirea din care, de la etajul 6, care ar însemna aici, pentru că la americani parterul este etajul 1, s-a tras către președinte, fostul președinte, și acesta a fost asasinat. Din păcate, nu putem să intrăm în clădire, acolo sus este un muzeu, se cheamă Muzeul de la etajul 6, dar a închis astăzi destul de curând după ce am ajuns noi și nu ne-am planificat prea bine timpul, pentru că aparent se redeschide abia miercuri, astăzi e duminică, luni, marți este închis și noi miercuri plecăm. Așa că nu știu sigur dacă reușim să ajungem înainte să plecăm către următoarea destinație. Dacă da, veți vedea și voi cam cum este în muzeu. Dacă nu, ne pare rău. Acum, în schimb, vom merge undeva aici aproape să urcăm pe un turn de unde se vede o priveliște cu tot orașul. Stuck in the mud. Let's pack up a life, baby, and call it a night. 'Cause the longer we stay here, the harder the fight. I said, hey, yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one-way. We won't regret this. Let's kiss the past goodbye. I'm longing to live this free life I've been hearing about. You will see us howling like wolves in the night. 'Cause nothing is stronger than wanting what you might get. I said, hey, yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one way. Ain't no worry. Cam asta a fost și sus, pe acest turn, Reunion Tower se cheamă, este fix lipit de hotelul Hyatt Regency, undeva pe lângă gară. Prețul este de $19 plus taxe, vine undeva la 20, ceva dolari de persoană ca să urci. Dar vederea de acolo este superbă, așa că dacă sunteți fani să vedeți priveliști de sus, este una foarte faină, recomand să veniți aici. Am înțeles că există bilete un pic mai scumpe prin care să poți să vii și pe zi și pe seară, dar puteți să veniți cu un singur bilet direct aproape de apus și să vedeți și vederea pe timp de zi și pe cea pe timp de noapte. Cam asta pe astăzi, noi ne retragem, urmând ca mâine să vedem alte locații din zonă. Bună dimineața! Este a doua zi și noi am ajuns în Fort Worth la Stockyards Station, care este o locație dintr-un orășel din zona metropolitană Dallas-Fort Worth. Am făcut aproape o oră până aici și aici se găsesc, să zic, ultimele rămășițe
din cultura cowboy. Aici este ultimul loc în care se mai face the cattle drive, cum spun ei, și anume trec cu vacile prin oraș de două ori pe zi. Vacile acelea tradiționale din zonă, din America, cu coarnele foarte lungi. Și vom explora puțin să vedem ce este de găsit pe aici, prin zonă. Asta se găsește pe aici, prin zonă. Foarte drăguț. Puteți să veniți să vedeți cam cum se întâmplau lucrurile pe vremuri. Doar că aveți grijă că e foarte cald. Acum este ora 4 și încă sunt 40 de grade. Dar partea bună e că măcar s-a mai retras un pic soarele. E un pic mai ok. Cum ne vom retrage înapoi la cazare. Să căutăm să mai mâncăm ceva. Urmând ca mâine să mergem într-un loc foarte interesant, dar țineți aproape ca să vedeți unde.